Bună, sunt Nora și astăzi vă voi arăta două trucuri simpatice pentru a vă crea un super calendar. Să începem! Nu știu cum sunteți voi, dar mie îmi place să-mi decorez casa cu fotografiile noastre de familie. Cu cât mai multe, cu atât mai bine. Dar oare cum putem transforma un calendar într-o decorațiune de perete? În primul rând, deschid aplicația Ceve și fac click pe calendar. Există mai multe mărimi de calendar din care puteți alege. Eu voi alege dimensiunea A4, poziție verticală. Apoi, vă recomand să comandați o lamelă din lemn. Rezultatul final va fi super! Iată cum se face. Alegeți versiunea editabilă gratuită a calendarului și apoi aranjați-vă fotografiile în orice mod doriți. E important să alegeți versiunea de editare liberă. Vă va permite să trageți fiecare imagine și fiecare element de grafică și să le poziționați foarte simplu, așa cum doriți. Puteți renunța chiar și la grafica de calendar și să adăugați pe fiecare pagină doar pozele voastre și citate motivaționale, de exemplu. Puteți avea în același timp un calendar și o decorațiune de perete cu 13 imagini frumoase, importante pentru voi. Și o idee excelentă pentru nuntă. Puteți crea acest calendar cu voi doi, iar pe prima pagină să nu puneți nimic. Oaspeții pot scrie urările lor de bine pe această pagină, iar voi îl veți păstra acasă ca amintire toată viața. Sper că v-au plăcut aceste sfaturi. Voi reveni cu mai multe idei în curând.